Pentru că dacă noi ne-am născut cu o asemenea bogăție care o avem în jur, trebuie să fim foarte atenți să o păstrăm și pentru următoarele generații. Eu, ca persoană, iubesc lemnul cu toată ființa mea. Am trăit în zona asta, aici în copilărie și aici, așa, cu pădurile noastre, așa. Tradiția lemnului în România este de sute de ani. Agricultura nu mai făcea față la familie. În activitatea noastră am luat în considerare că nu trebuie doar să consumăm această materie primă, ci trebuie să o și regenerăm. Cu lemnul lucrăm de peste 30 de ani. Toată lumea iubește lemnul, toată lumea vrea să aibă ceva de lemn în casă, dar toți urăsc forestierii și pe cei care prelucrează lemnul. Suntem foarte, foarte atenți la recoltarea lemnului, trasabilitatea lemnului. Punem foarte, foarte mare accent pe sustenabilitate în ceea ce facem noi. Nu făceam asta dacă nu iubeam. Am venit această zonă în urmă cu 34 de ani și m-am simțit legat de aceste locuri din inima Bucovinei. Este o tradiție lungă și consacrată în România în prelucrarea lemnului și avem o țară bogată din această privință, cu păduri foarte frumoase, cu păduri care pot și trebuie exploatate sustenabil, cu cap, și asta cred că ne dă un avantaj foarte mare dacă știm cu adevărat să le folosim. Este foarte, foarte important să recoltăm lemnul sustenabil, să ținem cont de aceste aspecte ca și copiii noștri să se bucure să trăiască într-o casă din lemn. Lemnul este resursa viitorului și practic vom avea șansa să trăim mult mai sănătos utilizând această resursă care o avem practic la discreție, la îndemâna noastră, numită lemn. Când intri prima dată într-o casă din lemn, ai acel sentiment de wow. În primul rând, îmi place lemnul, da, cu adevărat. Vechiul circular era mult muncă fizică, muncă brutală, care trebuia să ridici lemnul, să-l urțieți, să-l așa. Am hotărât la un moment dat să înlocuim mașinile. Nu se mai lucrează așa brut ca cum se lucra cu vechile utilaje. Viitorul este al lemnului, pentru că dacă vorbim de lemn, este singurul material care este regenerabil.
Ar fi foarte bine dacă cei care eventual ne urmăresc ar înțelege că importanța respectării trasabilității lemnului și a-i da valoare reală printr-o bună productivitate și nu prin alte metode. Am avut mare noroc să trăim într-o zonă cu foarte mult lemn, în depresiunea Dornelor, unde este un lemn de foarte bună calitate. Suntem foarte, foarte atenți la recoltarea lemnului, trasabilitatea lemnului, punem foarte, foarte mare accent pe sustenabilitate în ceea ce facem noi. Important este să avem soluții, atât în pădure, cât și în zona de prelucrare a lemnului și să asigurăm mai departe lemnul de care au nevoie comunitățile și economia pentru a merge mai departe. Să muncim mai mult pentru a evolua. Așteptăm nepoții de acum să-și mai facă și ei câte o